Bun venit la un episod din Minecraft aici împreună cu zombie. Nu știu ce, dar nu se aude jocul. Uite. De la audio. De sunetul mai tare, că și eu avem așa probleme. Știi ce? Bă, sunetul... Știu de la maxim, nu știu cine avea. Aveam și problema asta, știi din ce cauză? Pentru că mă sunai tu pe Messenger. Sau că m-a sunat mama, știi? Că mă suna mama. Eu am nevoie de... Știu că vreau să pun niște o sabie. Eu aș pune enchant. Da, mă, looting 2. Eu aș pune protection de... Cred că îmi pun flame 1 pe arc. Da, am deja un arc cu panciunul. Nu mai pot să bag oare și flame-ul? Looting 2 pe sabie. Bă, pe ăsta, pe arc, dacă am panciunul, mai pot să bag flame 1? Nu, parcă da. Da? Mă, mi-a dat dublu. De dublu? Da. Bine, dacă aveam looting 3, nu dea triplu, da. Dacă aveam looting 3, nu dea triplu. Când te lupți cum... Știu, dacă spar un copac. Sabia. Mi-a dat unul. Mi-a dat unul. Ce unul? Pentru că cu sabia umor nu tai copaci. Adevărat. Vin și eu să-mi enchantez acum. Eu să fac șuglichin cu sabie. Ce-am proastă idee. Și nu știu ce, dar eram în turn. Dă-ți în pauză, te rog eu. Am revenit și s-a făcut noapte aproape și hai să ne culcăm, dar nu. Uite ce-a mai rămas din tort. Bun, nimic. Am mâncat un tort. Da, o duc la pescuit. Uite cât durabilitate mai are. Puțină? Foarte puțină. Adică, cum să le vezi exact acolo? Bă, what? Venea peștele. Venea peștele acolo. Vin și eu. Uite unde pescuiesc eu și uite că vine peștele. What? Ce face? Vine peștele pe aer. Ai văzut? S-a băguit jocul. Pe nu făr, stai pe nu făr. S-a băguit jocul. În pafăr. Ai văzut ce s-a băguit? Ai văzut că s-a băguit jocul? Pescuiam pe nu făr. Vine peștele în aer. Iar o undițucă enchant. Ce unță? Am break-in și lur, 3 special. Da, l-am și eu. Am lur 3 Exact pe așa asta am și și eu. pe asta 2. Exact așa am și eu. Dacă vrei să știi. Am și eu un anicis la fel. De la fel. Poate ai pierdut-o prin apă. Da, așa, mă duc alea până ca să-mi bag chestiile în chest. Asta e fapt să nu și eu. De ce? Gata cu pescuitul. Acum... Unde mă vezi că sunt? Unde mă vezi că sunt? Mă mișc? Nu, eu te văd că stai pe loc. Te pistăneie și amor. Nici nu te vede. Tocmai.
Am lag. Lag. De drum. E lag. Ce? De drumul la mare. Era de mult. Era de mult. De când? De când am zis gata cu pescuitul. Salut, căluților. Căciugăram. N-am cobblestone. Numai argint de asta găsesc. De când? Argint. Add right? Ha? Add right? Mhm. De fapt, și fără cobblestone nu poți să stai, pentru că dacă nu faci un cod de cobblestone, poți să-i fier. Fără fier nu iei diamond. Sau gold. Nu mai am niciun târnăcop. A, ba, da, mai am. Hai. Că trebuie să construiesc înapoi căsuța. Și după casa asta o să fac altă casă. Ce mai faci? Că te-ai zis că faci un oraș. N-am zis. Hai, n-ai zis. Bă, n-am zis. Atunci facem oraș. Nu. Bate. Ia, atunci fac eu oraș. Ca să le sameri. Am revenit. Ce să trebuie? Ce mai îmi trebuie pentru căsuța asta? Să-mi nevoie de geamuri. Asta și asta de geam. Doar treiul meu. Flame-ul meu. Oare poți să recuperezi înapoi săgeata? Ca de foc? Da. Da? Yeah. O să încerc asta pe copacul ăsta. Casca mea cu enchant. Chiar arde. Res. Dar nu ia foc copacul. Nu ia foc copacul, frate. Papa săgeată. Papa săgeată. Dar pot să iau. Uite, am dat. Dacă dau în casă. Dai în casă, zici casă. Dacă dai în casă, să zici papa la casă. Bine, dar podul încă rezistă. Adică sau înlocuiesc un pod. Trebuie să-mi fac după aia scări pentru un pod. Adică că prăjesc coul cu coul. Da? Eu zic că prăjesc coul.
Bam, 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 bam. Dun, Culcă-te. dun, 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 dun. Știi că un de asta prăjește 8 de ăștia? Da. Uite, o să pun. Mi-am pus un arc din greșeală la Mai pun ars. unul. Pun încă 8. Am pus un arc din greșeală la ars. Dar nu cu enchant. Ia. Că l-ai pus? Da, da, acum am pus lemnul. Dar n-am mai putut să recuperez. Am prea multe chestii. Uite, am pește roșu. Salmon. Bam, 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 bam. Mănânc un pufferfish. Da, chiar că îți dă efecte. Nu, așa doi! Gata! Mor. Nu o să mor de la porțiune niciodată. Yeah! Să știi, de la porțiune nu mor niciodată. Îți ia viața dacă vrei să știi porțiunea. Mai bine mănâncă. Ai văzut Naja 2? Naja 2? Ce rău e? Da, fac ce fel. Lol, nu mai îmi crește viața de aici. I guess nu-i damage deloc. Oh, Vezi câți mai ai la porțiunea aia. ce? Am zis să nu mănânci pufferfish. Am vrut să văd ce se întâmplă. Că îți dă efecte ciudate, dar nu. Tu n-asculti. Da. Mereu testezi ceva. Trebuie să testezi. Am pești, am 13 pești nefăcuți, așa că mai bine mă duc aici. Trebuia cineva să facă asta. Cine? Să mănânci pufferfish. Ba nu. Un pui făcut. Uite. Da? Uite, mă Și-un duc să-l pui. dau. Mă duc să-l dau lui Căluț. Luana? Vede, îl mănâncă de nu se mai poate. Mami, ce-i place puiul. Așa se zice pe picioare. Hă? Se șteargă pe picioare. Puiul? Cu covorul, nu vezi că i-am pus covor? Eu credeam că ăla-i patul. Mai ce puțin și-a luat damage. Ce cal. La pescuit. Ba, nu mai pescuim, frate. Avem deja tot ce ne trebuie. Nu. Vreau enchant. A, vrea, de ce? Am nevoie de enchant. Enchant care știu că îmi place mult. Pătârnă, cop. Repetor na cop enchant. Eu pescuiesc aici. O undiță. Cu? Undiță. Nu simplu? Da, undiță. E bună, frate. Nu? Poliși măcar. Nu, n-are nici nimic, e bună și aia. O sticlă cu apă. Încă o sticlă cu apă. Ai prea multe sticle. Am băut apă. Stai că am luat în cealaltă cu lor 2. Asta cu lor 3. Deci culori 3 care aproape s-a terminat. Și eu. Mamă, azi pe asta, tot culori 3. Exact la fel cu asta. Știi? La câte enchanturi am pe eu? Oi. Ce cu oaia? Vreau fermă că de oi. Chiar eu nu mi-am făcut fermă de oi. E și o găină aici și o oaie.
Un nufăr. Așa, hai, măi. Așa. Vino, vino, așa, așa, Nu cu vreau spatele, să așa, frumos, frumos. Vreau și o oaie. Da. Nu ți-o dau. Un băț. O să se zic, Nu mai am nevoie de găini. Vine oaia! Ii! Un enchant book. Version 3. Version 3! Mamă! Și ban of arrows. Arrows. Am version 3. Găini, Version 3-ul pun pe un pickaxe. eu mor găinile astea care erau ale mele. Da, bă. Și, uap! Eu. Să-ți mănânc și eu niște pui. Am un version 3. Stai, puiul nefăcut... Version Puiul nefăcut îmi dă porțiune, nu? Puiul nefăcut, nu? Parcă da. Nu. Poți să-mi bag version 3 pe un pickaxe. Aici îmi dai 3 fier pentru pești făcuți? Câți pești făcuți? Nu știu. Cât? Pentru pești roșii făcuți. Nu. Nu vreau ăștia. Nu. Iar roșii sunt mai buni. Hmm? Iar roșii sunt mult mai buni. Nu, de dăm și un stack de ei. Făcuți. Voi de albaștri? Nu. Ce mai ai? Insect? 4 insect? N-am ce să fac cu 3 Nemo? Serios? Ce? Primiți cu colindu? Am plecat să colindăm, să nu... Ca să știi ce plate? A? Ca să știi ce plate? Cască și... Ce plate? Calce. Pentru 10 fier. Nu, ai zis 3. Ia zi. Dau mai mult pentru mai puțin. Bine. Pentru 3 cască și chestplate. Bag acolo 3 fier și alea. 1, 2, 3 și ia chestplate-ul și iar cască. Măsă. Acum să văd cum mai sunt de aici. Cald! Măcar îmi iau eu damage, nu el. Hai cu căluțul. Dar să închizi și ușa. Scuze. A, pe bun, nu pot să trec pe acolo. Fortune 3, Fortune 3, Fortune 2! Fortune 2. Și ăla? De 2 ori mai mult. E ca ți-am zis eu ieri. Ăla e Fortune. Am o porțiune. Bă. Dar n-am mâncat eu. Ce am mâncat? Am mâncat puiul. Bă, da, am mai mâncat un pui nefăcut. Am mâncat de zombi. Ce n-am mâncat de zombi? Pâm. Adică mine și vreau să caut un coul atâta. A, vrei să-ți dau eu un gol? Nu un coul de la nefăcut. Da. Mă, coul de la găsit în mine. Da. A. Mult. Vino la mine. Să caut eu. Nu e greu să spun. Stai, vezi, nu o găsești. Uite am eu. Ia uite. Peste pe unde treci găsești coul. Peste tot pe unde treci găsești coul. Da. E o fabrică de carbon. Carbunie. Carbunie, dunie. Atunci îl iau eu. Șomolo, cachevă, căța, cara, camaca. Să vă pun, trebuie să mă duc pe aici. Nu pe aici.
Iar am probleme. Uite restul, n-am găsit rest. Bum. Eu n-am văzut că mi-a dat asta. Hmm? N-am putut să văd că mi-a dat pentru că am pus... Uite, cu fashion. Te ridic, mi-a dat mai mult. Și normal îți dă mult. Nu mai poți să ies nici din inventorii. Iar... Da. Ce mă joc tot? Cu ce telefonul tău? Gata, mi și din inventorii. Scrie noapte. E? E. Mi s-a părut că am văzut un zombie cu mâna mea. Fug, fug, fug. A, pe bune! O, pe bune, frate, cum? Eram sigur că o să duc iar ca... Eram sigur și eu, frate, cum? Bă, frate, cum? Bă, creeperii te urăsc. Se pare că sunt de partea mea, băieții. Ce, mă? Da, să crezi tu. Bă, mi s-a părut mie să iau pe aici. O, era patul. Eu să închid asta să nu vin aici și... Hai. Vai, ce ghinion ai. Am casa prea frumoasă și de asta vin creeperi. Ce ghinion ai. Am culcat eu. Urci mai repede. Stai, vezi, și tu ai un creeper în casă și în bubuie. Mi-a distrus și patul. Noi. Hai să repar iar casa. Frate, nu știu, tu ai ghinion. Deci tu ai prea mare ghinion. Am auzit doar că mă gândeam că o să fac... Bă, deci știi de ce? Am auzit... Deci dacă... Da, și eu. Deci dacă nu dormi, se spawnează aici... Se spawnează aici creeperii. Nu ai torți, nu prea bine în căci de aia. Mamă, Oh, parcă ăștia ușa. cred că a fugit. Sau a murit. A murit. Bă, și acoperișul mi l-a distrus. Da? Uite, pot. Arăt Oh, un da. pot, frate. Hai să mănânc și eu ceva, că n-am mâncat. Schelete cumva în apă? Dacă găsesc un schelet în apă... Nu? La cui liber? O să iau peștiugi. Uite oaia! Hmm? Uite oaia ta! Deci te fac nebunit. Hai cum de cămina ta. De ce? Să iau și eu o bucată de coul. Da, am luat-o eu. Am luat eu. Am nevoie să fac chiar. Te mai găsesc când ai găsit. Prin arenă. Da, chiar gheapă acolo. Lol. Mă duc să iau lemn. Mai trăiește Soneria? Soneria trăiește. Ai, bine, e bine, Soneria. Mi-a bubuit chiar casa. Tu ai ghinion. De asta da, am casă mare și ocup un teren foarte mare și sub pământ nu-i lumină, știi? Într-un fel de ghinion. Nu chiar. Pentru că dacă aveam lumină sub pământ, da, nu mi se... Pentru că eu am sub... Uite, uite și sub... nu, credem că e sub casa mea. N-am găsit nimic. Păi, stai în eu știu unde e cu doar că l-am astupat. Că mă enerva și n-aveam loc în inventar. Mai duc și eu în mine. Eu nu mai am iron. Eu am.
Eu nu mai am. Mai am un inventory cât în rând 6 bucăți, în chest cât mai am? Eu mai am 0, nici în inventar, nici în În chest. chest mai am 28. Nu mai am deloc. Să rămân și eu, stai liniștit. Sper să-mi fac altă mină. De ce a secat aia? Ce? Asta a secat? A mea? Da. O, da. Diamante 0. S-a făcut noapte? Nu. Mă enervează când mi-am lumină de la suprafață. Hmm? Mă enervează când mi-am lumină de la suprafață, știi? Păi e sub pământ, logi. Eu, da. Vrei ca multe. Bă, măcar n-a fost afectată mare chestie din casă, s-a spart geamuri. Bă, a supraviețuit ăsta. Da, într-un fel. Într-un fel, a fost nimeni, doar 2 bucăți, atâtea. Trebuie să s-au distrus. Să iau geamurile, uizale, geamuri. Eu sap sub pământ să văd de unde s-au zombie aia, mă enervează. Am găsit col. În sfârșit, am găsit o. De bună. Vine nouă. Uite. 3. Am luat 2 bucăți. Opa, așa. Ai văzut? Uite. Opa, 2 bucăți. Ai văzut? Colul ăsta îl folosesc numai pentru iron și de-astea. Dar pentru gold de diamond. Da, mă, dacă eu iau fierul, nu-mi dă mai mult, știi ce, că e bloc. Doar Da. diamantul. Sau gold. Nu, gol, de ce Nu gold. Da, știu. Gata, am reparat casa. Casa reparată. Cum să-mi Vreau iau? zombie, frate, că se văd aici și... A, pe bun, nu mai am nici aici spate. Trebuie să mă duc să mai pun niște chestii în ultimul. Am găsit coul iar. Bă, bine, bă, am auzit, știi, așa, și am vrut să fug, dar n-am mai reușit să fug. Și da, acum s-a aprins creeper, știi? Și după aia, pium. Și eu vreau să fug, dar eu mă gândeam, iar o să buie. Și gata. Și așa erai mort. Hmm? Și așa erai mort. Bă, nu. Și așa erai mort, adică... Și așa era moartă casa, dacă tot plecai de acolo, tot era explodat. Știi că doar că era foarte rapid, doar dacă îl vedeai aveai timp, știi? Mhm. Că erai mort. Deci ar fi erai mort. E că mă sună iar, pentru că nici nu știu. Nu știu nici fonul acum. Da? Hex face noapte. Știi de mine asta? Exact lângă casă. Mhm. Am nevoie de o ușă. Deci e bun Fortune 3, nu? Orică se face. Exact. Și știi că dacă găsesc un diamant, bam, 2 diamante dintr-un cub. Da. Bă, vreau să zombie aia, că se văd aici! Nu știu. Tu Bă, ai la- probleme cu zombie, eu cu creeperi. Da. Păi îmi plac creeper-ii. Era făcut bun casa. Uite dacă aici. Uite dacă ce e aici. Lol. Gata, am făcut și căsuța asta. Vino să o vezi. Dacă e... Hai, las că o văd eu. Avea, da. Uite frumoasă căsuța. Ia. Aia e nouă? Se nouă? Da, acum am terminat. Pentru? Ăștia am făcut așa, știi? Că arată frumos. Breaking 3. Stai, ce mă? Unde mi asta? Breaking 3 și lor 2. Pe ce? Bă, da, Sebi, aveți, ți-ai aruncat cumva aia din Ce? inventar? Ți-ai aruncat cumva mundița din inventar?
E cu Unbreaking 2 și cu Unbreaking 3 și Lord 3? Nu. Lord 2, scuze. Tu de geam Lord... Bă... Nu mai știu câți aplicații. Bă, tata, eu țineam în chest. Nu avem aici. Poate l-a luat din greșeală, ce am dat în geam și s-a aruncat geamul. De fapt, geamul a aruncat. Dau un fel la găină. Dar asta s-a putea să o vând. Pentru? Nu știu. Bă, ține așa, știu că bănuți micuț. Eu am și puișori de găină. De mie mai îmi trebuie oai. Uite, deci dacă mă duc aici... Uite, bag Unbreaking 3 și Lord 3 ăsta, da? Uite, Unbreaking 3 Lord 2 și Unbreaking 2 Lord 2. O să-mi fac o fărfecă Am Lord 2, Lord 2, Lord 2, Lord 3. De unde am eu? Două de astea. Am pescuit-o cumva iar? Încă una? Mi-am făcut o fărfecă, Ce mai pescuit încă una. Am uitat că eu nu mai am pat aici. Îmi bag și niște pești. Îmi place că mi s-a distrus patul, bă, prăjiturile. S-a distrus? Da. Am ceva în creeper-ul mătii. Handicapat. Oh, ce vreau, cred că casa asta o vând. Pentru? Nu știu. Un diamond. Ce să crezi tu? Da, după ce așa ai zis și tu, frate, uite a mea ce gigantică e. Zi-mi și pentru acoperiș. Da, ți-am dat pentru acoperiș, deci nu mai poți să ceri ieftin, știi? Că ți-am dat pentru acoperiș. Scuie. Teoretic. Teoretic ți-am dat, deci nu mai ai cum să-mi ceri iar. Am zis teoretic. Așa, tot. Nu ți bă, pe bune, aici ai făcut o casa aia? Nu pe partea ta. Teoretic îți faci în alte. Am făcut 2 ore. 2? Ce m-am făcut de pe 30 de minute. Eu de ori. Hai left. Am ieșit pe joc. Da, a ieșit. Oare de ce e? Te-ai pus de miști? Desigur că nu o să mai fiu pe server, nu-ți dai seama? Bine, stai măcar să dorm eu. Stai, vezi, mi-a apărut un ender în față și trebuie să mă lupt. Te-ai zidit? Da. Hai că ai și acum. Creeper. Am lag. De data asta a fost la etaj creeperul. Dar nu știu cum a ajuns la etaj. Data trecută a fost la parter. Da, știam. Mi-era sete. Mi-era sete. Ia vină să vezi căsuța. Am văzut de aici eu. Nu ai văzut în interior. Da, mă. Știi, nu-i nimic aproape. De fapt, nu-i nimic în interior. Și dacă să vezi tu așa. Aș fi venit cu căluțul să vadă și el. Tu, Cu care căluț oare? Ioana. Deci nu o place. Trebuie să te pe YouTube acum, să știi. Ba, dar nu mai da. Tu mi-am luat dintr-un motiv anume. Deci frumoasă. Uite cât de înalt am făcut-o. Văd. N-am vrut să o fac așa, dar așa a ieșit. Îmi place și ușa. Fac. Mi-e roșu, nu? Capcană! Știam că e. Acolo am căzut și eu. Arată aproape ca... Bă, cred că acolo pun căluțul, nu e prea departe de căsuță. Ia scădear. Eu l-am făcut pentru nisip. E pe bun. Uite un măr!
Uite ce a rămas din... Uite, Ce e asta? aici era bunkerul ăla. Și de ce ai spart-o? Pentru cabel. A, Că am avut nevoie pentru că să ai. Acum o să mă apuc de altă casă. dar nu știu unde sunt pești, că nu mai am pești de mâncare. Mi-a dat 2 de lână. Că aveam o grămadă de pești. Făcuți. Făcuți. Nu mai am niciunul. Acum am, da. Nu știu ce nu mai avem. N-am chef să mai filmez. Știți, știți când nu mai ai chef să filmezi? E nu. Eu vreau mereu să filmez. LOL? Ce? Lol. Am pus semințe și a crescut iarbă. Gata. Era băguită, nu mai puteam să o fac așa. Asta a fost ciudat. Când îți crește iar... LOL, am mâncat un pic de iarbă și a crescut în fața mea. Ia, ce? Luna? Da. Știu. Îmi dă câte 2. Uite, cam 5. Ce-ai găsit? Mă gândesc să fac casa de lână. Ce zici? Ce zici, casă de lână? Când arată șmecher și n-are destulă lână. Taci, Dar dacă nu taci. e destulă lână pentru casă. Bă, da, pot. O să durez ceva, dar o să o fac. Rata, nu mai cântau, Mai ai dar nevoie de oaie ca să le mulțești. știi. Dar până că eu acum caut oaie. Să iau asta în mână. Găsiți că n-ai dat. Am căzut. Și Ce vrei o tracundiță. Ce? Ce vrei pentru oaie dacă găsești? Nu vând. Nu vând animale. Cele mai prețioase. Măcar vinzi o vacă, Nu. găină. Nu. Prețioase. Atunci găina nici n-am cum să o scot de acolo. Nu știu cum să spun ție. Cum ai băgat-o? A căzut. Asta bine. Oaie! O tracundiță dacă văd vreuna. Să fim clari, pe partea mea e partea mea, da? Am găsit fier. Iron. Deja. Bă, stai. Fac. Am găsit iron. Fac mai life. Unde? Uh, În mină? nu, undeva mai departe. De casă. Alo? Cred că e departe. A? Cred că e departe. Lol, am pescuit aici de pe uscat. Ce ai pescuit? Nimic. Uite unde pescuiesc eu. Cel mai perfect loc de pescuit. Uite unde. Mamă. Dar nu pescuiesc nimic aici. Eu oi căutam. A, pe bunii iar am găsit aici. O să stau cu mâncare Se de face oi. noapte? Nu știu. Nu. Nu. O să stau cu mâncare de oi în mână. În caz de eu vreau ai până nu știu. Și eu, și eu stau cu ea. Ce grevă. Bă, știi pe cine am enchant? Pe o lopată. Mă duc înapoi. Eu nu. Vreau oi. Eu am găsit porc. Wow, n-ai morcov, nu? N-ai morcov, nu? Am găsit un comină. Lol, Am găsit găină. eu vreau oaie. Asta e mina ta? Da. Lol. Am ieșit prin ea. Bă, s-a spawnat acum două oi. S-a spawnat în fața mea două Lol. oi. Haideți. Haideți. Cum se spune să vă stau oile?
Nu s-a spawnat. Poți să te uiți pe video. Deci s-a spawnat una neagră și una gri. Mă duc până acasă. Am făcut rost de oi, Mă vezi? duc până acasă, nu întreba ce. Am găsit ceva foarte minunat. Pentru mine... Oie? Amin... Nu. Mai frumos. Unde mi-am breaking-ul? Câte mi-am găsit breaking-ul, acum mă duc să-l iau. De ce am găsit? Nu știu. Diamond. Da? Diamond. De unde știi? Diamond. N-ai găsit, nu? Nu, am găsit un car. Diamond. Bă, n-am găsit oaia, dar am găsit și știi? Deci că n-am găsit oaia, dar am găsit cal. Îmi place călutul ăsta. Tu e țăre? De ce l-ai atacat? A? De ce l-ai atacat? Nu l-am atacat. Ce să-l atac eu, mă? Bă, tu ești orb. Că l-am Cine l-a atacat? Că e cel mai viață. Ce l-am atacat eu, mă? Călutul ăsta cine l-a atacat? Ai văzut și tu, eu eram după oi, nu eram după cai. Îmi pare călutul, nu-mi place de tine. Ia, tu mă place? Că tu ai viață. Bă, nu sare deloc sus. Uite știu că soare, frate. Uite. Ai văzut? Ce puțin soare. Dacă eu poți să vii tu să le poți la altul. Oi, probabil. Deștept oile. Am omorât una din greșeală. Am omorât o oaie din greșeală. Mai am două. Dar nu albe. De asta sare mai mult, mă. Îl duc acasă pe ăsta că îmi place de el. Vitezul la el prea bun. Acum să-i pun numele. Gata, am două oi. Ia uite-le. Ce drăguți sunt. Bă, am mele la mine. Ia să-l dau de... Ai un partener acum. Yay! Gata, are un partener, uite. Un partener fără nume. Uite. Uite-i. De pe amândoi, mă. Ai și tu, ne. Uite-i. Oh, scuz la mine. Wow. Și ce fac? Uite, pun un nume. Acum să-i pun un nume, dar să faci noapte. Da? Papa, o Nevoie de iese. un măr să-i dau lui Fitocui. Name tag-ul. Eu calul ăla urât. Da, calul ăla urât. Adică calul care i-ai pus numele Ioan. Nu, ăla e frumos. Da. Celălalt care e nou. Și care e nou. Acesta. Se cucu, pe bune. Așa e pun numele. La cal. Lol. Și dacă face ceva cu Ioana. Aha, deci îi dai un premiu, după aia îl pupi și îi dai casa ta și tu o să rămâi pe străzi. Am ghicit? Tu cum te cheamă pe tine, cum te cheamă așa? Ia mâncare. Nu știu, ăla se bicu că este de liliu. De fapt, nici de liliu. Știu că... Și oricum nu știu, de i-am pus numele. El e vițelarul. Ia uite-i pe amândoi. Îmi place mai... E mai frumos ăla decât asta. Ce? Frate, gata, Am te-o glumit, frate, am glumit. Te speri din orice să mor eu. Știu că să-i mai șmecher, dar fără armură, e acum arată ea. Ce urât. Păi dacă n-are armură. Dezbrăcat. Bine, îi pun. Se pleacă de aici. Uite ce fel arată. Ia uite, prieten. What the arată oribil. Știu. Nu-i vina mea că i-am tuns. Așa.
Am și lână albă, am și lână neagră. Bă, eu căutam oi. gri, Nu mai mama să zic că eu căutam oi. Mai e un cal acolo? Da, mai e unul. Dar nu sare aproape deloc. Da, nu da. Ba, mai am unul. Uite și un porc aici. Unde Acolo mor cu lutingul. Uite un cal acolo. Acolo mor cu lutingul. calul? Nu, porc. Dar ai testat calul ăla care există? Mhm. Nebune. Da, aleargă măcar ceva? Da, alergă. Aleargă bine? Nu prea bine. Da. Bă, ăsta nu l-am testat. Stai. What the fuck? La drum. Bă, n-are șa. Bă, n-are șa. Știu. Vin și-l iau eu. Ai așa? Da, îl iau de la altă și gata. Da. Unde e celălalt cal? Uite aici. Am nevoie două oaie. Și ala. Tu la aici mănâncă. I-am dat cu mânciul măr ca să aibă viață full. Ok, în ce parte? Unde era parmura aia, peștera mea? Unde e spărut? Peștera ta? Mm. Cine era? Pisica. Care am găsit-o eu? Peștera care am găsit-o? Da, mă, aia mea! În partea aia, adică. Bănuiesc că merge și așa. Bă. Nu vreau să stau pe crouch. Nu vreau să mor. Ești bine?